să vă prezint atât cât pot strada Vega. Sper să vă placă. Gropi peste tot. Așa cum spunea cineva astăzi, probabil în câțiva ani nu o să mai poată fi utilizată această stradă, adică mașinile sub nicio formă nu vor mai putea intra. Ia uitați. Sper să mă auziți. Deci aici doar în câțiva metri peste tot sunt gropi. Nici măcar nu prea poți să le ocolești. Ia uitați cât de mari sunt. Pe lângă piciorul meu, da? Uitați încă una aici, una lângă alta. Gropi aproape cât mine, de mari. Da? Uitați aici. Strada Vega, în rafinăria Vega. Uitați, rafinăria Vega. Bineînțeles, strada este a primăriei și ci că e dată în concesiune rafinăriei, dar nu contează. Cetățenii care locuiesc pe această stradă plătesc impozite, da? Taxe și impozite la stat. Probabil impozite la primăria Ploiești, pentru ca să se bucure de așa ceva. Gropi și petice și cârpeli, dar asta n-ar fi rău. La noi, în Vega, acum, recent, nici măcar petice nu mai sunt. Uitați aici gropi. Uitați aici. Am uitat să vă arăt gunoaie. Uitați aici. Gunoaie, ia uite, în canal. Așa. Gunoaie peste tot. Pentru că așa ne-am obișnuit să aruncăm gunoaie peste tot. Mâncăm o înghețată, aruncăm hârtia pe jos. Mâncăm un biscuit, aruncăm pe jos. Bem cafea, bere, aruncăm pe jos. Ia uitați. Fumăm o țigărică pe jos. Bem o apă că e cald pe jos. Da. Mai sunt și zone unde sunt foarte multe sticle la un loc. Da, deci strada Vega. N-are rost să mă mai duc încolo, că așa e peste tot. M-am liniștit că a trecut cineva cu bicicleta și dacă e vreun lucrător din rafinărie, probabil că mă scuipă. Aici, gunoaie. Aici e un trotuar unde cineva a încercat și a plantat niște pomișori și flori să arate bine, dar deranjează pe unii pe alții. Uitați acolo o uliță, efectiv e o uliță din strada Vega, unde nu știu cât o să se mai poate intra cu mașina.
Și în continuare strada. Ia uitați. Gropi, gropi. Știu că la radio nu se vede, dar o să pun și pe pagina de Facebook, unde puteți să vedeți clar cât de multe gropi sunt pe această stradă, din lung în lat, dintr-un capăt în celălalt, doar gropi. Ia uitați. Ia uitați-vă. Vedeți mai încolo, nu mă mai duc mai încolo că sunt oameni și nu vreau să-i deranjez sau să-mi dea cu ceva în cap. Că e tot ce e posibil în acest oraș. Deranjezi dacă vrei să fie mai bine. O să fac o altă înregistrare pentru că nu pot pe stradă să spun prea multe, dar o să fac o înregistrare în care să... Dar eu cred că imaginile arată tot ce trebuie. Nu mai e nevoie de foarte multe cuvinte, doar că la radio nu se vede. Mă plimb din nou puțin, dintr-un capăt în celălalt, după cum vedeți, e foarte lungă. E până acolo unde vedeți ultima mașină. Cu toate astea e plină de gropi. Oamenii de pe această stradă, care locuiesc aici de foarte mulți ani, îmi spun că s-a încercat de nenumărate ori să se facă cereri la primărie pentru repararea străzii, pentru asfaltare și mereu li se spune că nu se poate, pentru că această stradă, deși este a primăriei, este în concesiune dată rafinăriei, ceea ce e ok să zicem că înțeleg, pentru că este în cadrul rafinăriei, dar aici trăiesc cetățeni care plătesc taxe și impozite la primăria Ploiești. Această stradă este plină de gropi și de gunoaie, așa cum s-a văzut în prima filmare, dar acum vreau să vă arăt doar gropile dintr-un capăt în altul. Și probabil o să mai fac o filmare în care o să vă arăt gunoaiele de pe câmpul, care este acolo în capătul străzii. Dar uitați-vă ce de gropi aici. Da? Uitați-vă ce de gropi. Și mă întreb pentru ce plătim taxe și impozite la primăria Ploiești. Pentru că nu este nicio problemă. Atunci am putea să nu plătim într-un an taxe și impozite. Fiecare dintre noi să punem banii aceia și să asfaltăm, pentru că strada este relativ mică. Dar este efectiv rea voință să nu vrei sub nicio formă măcar să repari oamenilor. Pentru că uitați-vă. Deci aici cum ați face cu mașina? Ia uitați. Nu știu dacă o să mă duc acum chiar până în capăt. De obicei acolo spre cum sunt câini. Da. Gropi. Gropi, gropi, gropi.
nici n-are rost să mai filmez, că se vede că e până la capăt. Ia uitați-vă aici, până în capătul străzii, dintr-un capăt în altul, pe strada Vega din Ploiești, care este oraș. Uitați-vă ce de gropi. Gunoaiele de pe câmp din Vega. Doamna Alina Popa, v-am întrecut. Ia uitați aici. Ia uitați aici. Strada Vega. Bine, am ieșit puțin, este chiar pe câmpul spre Țânțăreni, unde cetățenii care mai de care aruncă câte și mai câte. Roți. Bine, verzituri și crengi, să zicem, deși nu e voie nici asta, bere. Cineva a făcut o petrecere mișto pe aici. Ia uitați aici. Uitați. Mai vin și de pe sate, dar nu doar de pe sate, stați liniștiți. Mai renovează câte unul, mai aruncă. Ia uite, câte o toaletă, câte o cutie, câte o bere. Ia uite, altă toaletă. Așa. De toate pentru toți. Deci, cred că dacă aveți nevoie de ceva, puteți veni aici și sigur găsiți ceva. De o saltea golită, un covor. Mai este și mai încolo, nu e chiar gata, da, nu mă duc eu chiar peste tot. Ia uitați aici, făinuțe. Acolo în depărtare se mai vede ceva roșu, nu știu ce e.